cunoaște, a iubi. Încă o dată, iar și iar. A cunoaște înseamnă iarnă. A iubi e primăvară. A iubi, aceasta vine tare de departe în tine. A iubi, aceasta vine tare de departe în mine. A cunoaște, a iubi, care-i gândul ce te îndeamnă, a cunoaște ce te înseamnă. A cunoaște, a iubi, patimă fără păcate, nărstoarnă în infinit cu rumoare și ardoare de albine reîncarnate, încă o dată, iar și iar. A iubi, primăvară. Am să încerc să vă spun versuri de Lucian Blaga, Costache Ionid, Magda Isanus și Ion Pilat. Am să încep cu Lucian Blaga. Unde ești astăzi, nu știu. Vulturi trăceau prin Dumnezeu deasupra noastră. Alunec în amintire, e așa de mult de atunci. Pe culmile vechi, unde soarele iese din pământ, privirile tale erau albastre și înalt de tot. Zvon legendar se ridică din brazi, ochi atot înțelegător era Iezerul Sfânt. În mine să mai vorbește și astăzi despre tine. Din gene, ape moarte mi se prelingă. Ar trebui să tai iarba. Ar trebui să tai iarba pe unde ai trecut. Cu coasa tăgăduirei pe umăr, în cea din urmă tristețe mă încinc. Tu ești în inima mea ca un dar neașteptat și mult prea scump, pe care îl cercetez mirată iar și iar, cu aceeași nesecată desfătare. Ești tainic în putere și mândrie de când te știu în cerul mai aproape și nu mai pot durerile să vie, să-mi tulure ale sufletului ape. Tu mi-ai făcut țărâna mai ușoară și inima așa de dulce, grea, ca rambura ce toamna se împovară de greutatea roadei de pe ea. Asemenea unui mare cel cu stele, mi te-ai răsfrânt în suflet ca într-un lac și adânci, de atunci gândurile mele de aur glodul inimii săracă. Acestea toate să ți le plătesc, nu voi putea, ci lasă-mă măcar risipitorul meu să te iubesc. Din darurile tale, dându-ți dar. Am oprit în lungă apa curgătoare, la un scoc de moară, printre verzi arini. Am oprit pe ape lini tremurătoare zilele de vară, razele de soare, nopțile senine, stelele și luna pentru totdeauna. Vremea care curge n-am putut să țin. Am închis în palmă pui de rândunele, le-am simțit bătaia inimii în chin. Am oprit în brațe dragostele mele, pasăre de toamnă, dragoste cu jele, le-am cules ca frunza moartă când dă bruma pentru totdeauna. Vremea care zboară n-am putut să o țin. Am păstrat în suflet gânduri, vorbe, glume, zâmbetul ce iartă, plânsetul hain.
am păstrat în minte fete fără nume, întâlnite în cale și pierdute în lume. L-am în mine una câte una, pentru totdeauna. Vremea. Vremea însă n-am putut să o țin. La final, Costache Ioanid, am căutat iubirea ca pe o cetate sfântă, ca pe un cer de cântec în lumea de dureri. Am dat nevală în lume spre tot ce ochiul cântă și am întâlnit durerea. Dar cerul nicăieri. Am căutat iubirea ca patrie voioasă, ca pe un pământ edenic de pace trăinit. Să spun odată clipei, rămâi, ești prea frumoasă. Și-am străbătut pământul, dar pace n-am găsit. Am căutat iubirea ca pe un cer al firii și-am vrut să ies în cale cu ramuri de finic. Să sorb din cupa lumii nectarul fericirii și-am spart însă îngă cupa, căci n-am găsit nimic. Am căutat zadarnic, dar într-o primăvară am întâlnit în cale deodată un drumeț. Pe umerii lui trudnici purta o grea povară, o sarcină de zdrențe și cioburi fără preț. Trecea pe o cărăruie întâmpinând baciocuri, lăsând să-i rupă câinii din haină câte un fald. Urca pe colț de stâncă și în urma lui, pe alocuri, vedeai pe piatra rece sclipiri de sânge cald. Și totuși în privire avea un cer de taină, cum n-am văzut în lume, în ochii nimănui, și-am vrut să-i smulg povara. Dar am căzut cu spaimă, căci mult prea grea era povara lui. M-am ridicat de grabă și l-am ajuns din urmă să aflu ce comoară în sarcina strâns. Dar am simțit că viața ca de un prăpăd se curmă când am privit prin strânțe cu temurat reprâns. Căci se vedea în comoară un clocot ca de culacă, un clocotit de drojdii, un spumec de scursuri. Tot ce-i murdar și putră din lumea asta întreagă, uia strivind grumazul sărmanului lui fături. Dar unde duci, străine, povara ta ciudată, povara de o sândă sub care te pleci? Am întrebat drumețul și el mi-a spus în șoaptă, spre apele uitării, ca să o arunc în veci. Dar tu, vorbi străinul, urcând încet privirea, dar tu pe cine cauți în urat și cunt? Eu, am șoptit în silă, eu căutam iubirea. Iubirea, fu răspunsul străinului, eu sunt. Atât, dar și pentru astăzi. Ne revedem data viitoare, peste câteva săptămâni. Până atunci, ca de obicei, vă spun, vă sărut și vă iubesc, respect. Bye.